Ora oficială de vară este adoptată de mai multe țări sau în anumite teritorii odată cu sosirea primăverii. De obicei, acest procedeu se aplică în România în ultima duminică a lui martie, ora 3 devenind ora 4, și ultima duminică din octombrie, când potrivim ceasurile, astfel încât ora 4 să devină ora 3. Ora oficială de vară sau ora legală de vară, cum a mai fost numită, s-a aplicat pentru prima oară în România pe 22 mai 1932. A fost ceva mai târziu, adică în 1943, suspendat. Asupra procedeului s-a revenit ceva mai târziu, în 1979, și de atunci procedeul este aplicat până în zilele noastre. Maniera aceasta conferă posibilitatea utilizării cât mai mult timp a luminii soarelui în lunile de vară, ora fiind dată înainte, pentru ca principalele activități umane să se desfășoare cât mai mult timp pe lumină naturală. Se realizează astfel totodată o economie de energie electrică utilizată la iluminat. Așadar, nu uitați ca noaptea de sâmbătă spre duminică să vă reglați ceasurile de așa manieră încât ora 3 să devină ora 4. Prin trecerea la ora oficială de vară, ziua de duminică 30 martie va fi cea mai scurtă din an, 23 de ore. Și este important să vă pregătiți pentru acomodarea la noul flux orar. În plus, cei care efectuați călătorii cu mijloace de transport, verificați orarul curselor care vă interesează în perioada trecerii la ora legală de vară.